Cercetătoare despre care ar trebui să știi. Episodul 3. Azi vorbim despre detectivul șef al științei, adică Elizabeth Bick. Ea este un microbiolog din Olanda, care cerceta vaccinuri pentru holeră, dar cariera ei științifică a luat-o pe un drum neașteptat în 2013, când a descoperit că cineva i-a plagiat una dintre lucrări. De atunci, Bick a devenit un justițiar academic, care descoperă și raportează publicații care conțin date și imagini manipulate. Iată un exemplu faimos din munca ei. În 2022, o postare a apărut pe PubPeer, un forum online unde cercetătorii discută publicații academice. Câțiva cercetători, printre care și Bick, au sesizat niște probleme cu imaginile dintr-o lucrare faimoasă din cercetarea bolii Alzheimer. Lucrarea fusese publicată în Nature în 2006 și crease fundația multor ipoteze recente despre Alzheimer. Detectivii academici au început să descoasă lucrarea și au descoperit din ce în ce mai multe anomalii, în special în rezultatele experimentelor de Western blot. Western blot este o tehnică de laborator prin care măsori cantitatea proteinelor din celule și țesuturi. Mai întâi transferi proteinele din celule pe o folie de hârtie, apoi o colorezi cu un pigment, așa încât fiecare proteină apare ca o dungă orizontală închisă la culoare. Pe forumul de pe PubPeer, care acum arată ca o investigație de la poliție, cercetătorii au demonstrat cum imaginile de Western blot din acea lucrare fusese tăiate, lipite sau chiar copiate. Deci au fost manipulate pentru a arăta că proteinele pe care le căutau autorii chiar erau prezente. Până la urmă, autorii au recunoscut că au manipulat imaginile, iar lucrarea a fost retrasă din jurnal în 2024. Acest incident a fost o mare pată în cercetarea bolii Alzheimer, care de câțiva ani se axa pe o ipoteză că niște grămezi de proteine, numite plăci beta-amiloide, cauzează boala. Această lucrare pretindea să fi descoperit un anumit tip, numit beta-amiloid 56, care era de vină. Acum, datele fabricate din această lucrare nu înseamnă că întreaga ipoteză este falsă, dar înseamnă că foarte mult timp și bani au fost irosiți pentru a dezvolta medicamente pentru beta-amiloid 56, care s-ar putea nici să nu existe. Bick a declarat că astfel de manipulare produce speranțe false în rândul pacienților și al familiilor și multe frustrări și șanse ratate pentru alte grupuri de cercetare care au încercat să reproducă aceste rezultate. Până în ziua de azi, Bick a identificat peste 4.000 de lucrări științifice care conțin date sau imagini manipulate. Ea continuă să fie cel mai mare justițiar și susținător al integrității academice și cel mai de temut inamic al celor care vor să păcălească sistemul.